ziua, dragi nepoțe! Bunicuța și cupunelul a venit să o viziteze. Ia spuneți, Lugunelu, ați fost cumiți? Ați învățat bine la școală? Ați ascultat de părinți? Dacă da, Bunelu v-a dat niște dulciuri. Bunicuța, acum citește o poveste, să fiți atenți. Povestea se numește Mica Sirenă. Pe fundul mării trăia o mică sirenă frumoasă. Era o mică sirenă tristă pentru că tatăl ei nu lăsa să urce la suprafață. În timpul nopții, ea s-a dus la suprafață și a văzut că marea era agitată și o corabie s-a lovit de o stâncă. Mica sirenă a salvat un prinț pe care l-a iubit foarte mult. Prințul s-a pierdut cunoștința și nu a văzut cine l-a salvat. Mica sirenă l-a salvat pe prinț pe mal și a ascuns coada că nici nu vrea să știe că ea l-a salvat. Mica sirenă s-a dus la o vrăjitoare pe care vrăjitoarea i-a dat o licoare magică și a spus vrăjitoarea: când ajungi la mal, bei licoare și te va străfuma în coadă în fecioare frumoase pentru a merge pe mal. Mica sirenă a ajuns pe mal și a băut licoare și din coadă s-a străfumat în fecioare frumoase pentru a merge pe mal. Prințul a găsit pe Mica sirenă pe mal și prințul a crezut că Mica sirenă se mută pentru că vrăjitoarea i-a luat vocea. Prințul a invitat-o pe prințesă la bal. Prințul a prezentat-o pe Legon Caloi. Mica sirenă s-a întristat mult și a sărit în mare. Surorile ei aflase că Mica sirenă l-a iubit pe prinț și l-a dus la rege. Regele s-a transformat înapoi în coadă de pește. Toate creaturile de mare erau fericiți că s-a întors. În fiecare zi, cu lună plină, Mica sirenă o privit la corabie și se gândea numai la dragostea ei pierdută. Sper că v-a plăcut povestea. Rămâneți cu bine!